Fraților, ăsta este primul meu episod de Car Parking Multiplayer și hai să începem la treabă. Eu o să încep așa mai pe scurt cu un Mercedes mai frumușel sau cu un BMW, nimeni nu știe. Dacă vreți și partea a doua, nu uitați să facem 5 like-uri dacă vreți partea a doua. Apăsați acolo butonul de like până vă pușcă degetele. Și nu uitați BMW-ul, ce frumos l-am făcut. Bă, vă rog eu, dacă aveți un F90, vindeți-mi mie. Vă dau orice mașină. Chiar oricare. Am intrat un pic pe multiplayer, dacă ne scoate, că așa mai se întâmplă, fraților. Și așa este viața. Instalați-vă și voi Car Parking Multiplayer. Vă las ID-ul meu în descriere și ce să mai facem, fraților? În partea a doua tot azi o să o postez și nu uitați să apăsați butonul de like. Hai mai bine să ieșim și să ne jucăm pe single player. Că, na, stați mai mulți de aia și chei bla bla bla, cla. Mămăligă. Nu poți să fac aia cu ciocolată caldă, să o topesc, hai. Nu. De ce? Nu, ce vrei să... Și hai să începem. Ce, lasă să apuce? Hai. Tu te lasă că asta poate ne mai trebuie și nouă îi mai aveau. Hai să începem, vă las cu discuțiile. Oh, no. Eu conduc un pic mai prost pe Car Parking, nu te băga mai văjală în mine. Câți cai are? Viitoare, dar știi ce vântul așa, ce... Pare 921, cam așa. Așa i-am dat la un prieten de-a meu să o conducă și nebunul ce să fac. Nu, că a luat-o și a răsturnat-o. Cum am răsturnat-o eu, acum așa a răsturnat-o și nebunul ăla. Și așa o să stai mașina tot videoclipul. Acum nu o să stai așa. Bă, ce ești bun, ce treci rapide. Ce dai mare cu mic 6. Ce mă duc eu 6 la băi. Și cum vi se pare real life-ul ăsta? De încă nu mă joc cu nimeni, doar foarte și foc în gură. Și a trebuit să mergem la ăsta, la Tudorel. Nu mergem, fraților, la Tudorel, mergem la Valerucu, că a spus că ne vrea cu o cursă cu el. Îl trece în capul pește, mă. Sper să nu fie și poliție. Uite cum se bagă proștii. Accident de mare rutină aici. Crezi că m-a dat un pic în reclamă. Accident de mare rutină. De mare. Sper să nu ne dă în gât la domnii polițai, că
plecată și rămân fără benzină, că nu se poate. Nu rămân fără benzină, cred că mă bate, că rămân fără benzină. De ce? Așa, hai să facem cursul cu el, Cine crezi că e, mă? Vladimir Putin de la Moscova, mă. Așa arată minunatul BMW. Și hai să ne băgăm la cursă cu Mucea. Blum, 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 blum. Și cine să câștige să fie mai bun? Dă-i blană, tati, cu pel. Vladimir de la Moscova. Dăm aici pe drift până vine băiatul. S-a blocat acolo. Dă-i că de ea din urmă mutu. Dă-i care supra. Oh, no. Mi s-a băguit un pitan. Nu costă nimic. Dă-i, până sare aici. Și am câștigat pupacul cacat. Și cum e live-ul ăsta, nu uitați 5 like-uri să facem, dacă vreți, și partea a doua. Partea a doua să ne jucăm cu cineva. Și am rămas fără benzină. Super, fraților. Cred că aici o să opresc videoclipul, dar încă nu o să-l opresc. Și am rămas aici, am câștigat, dar fără benzină. L-am lăsat în urmă cu supra lui. O să mergem așa, cât mai prinde mașina, dar... Eu trebuie să... Am cumpărat benzină de la... Am cumpărat văruțul... Am cumpărat benzină de la țiganul ăsta, vindea benzină. Și am băgat aici un full. Și pot să-i dau, mă, pot, că nu cred că mă dă în gât motul. Să nu se termine autostrada. Bine, m-am dus pe Ceacanău. Bine, dar ce-a fost, Doamne, cu gaura aia? Mi s-a lăguit telefonul, mă. Și cam atât a fost cu live-ul ăsta. Dacă vreți partea a doua să ne jucăm chiar cu cineva, nu uitați să strângem 5 like-uri sau 10 ca să ne putem juca și cu altcineva sau cu un abonat. Și cam atât a fost episodul. Pa, pa, băieți! Încă nu l-am stâns, băieți. Și pot să